Nu putem să o îmbrăcăm. Vino aici. Da. Da, vreau să te îmbrac. Nu mă iubi atâta, lasă-mă în pace. Nu cred că te iubește așa, poate că te folosește ca super săritit. Vino aici. Puio, mă superi. Mă doare. Îl doare pe tati Catrinel? Îmi bag o mânuță aici. Intervention. Bag așa doar o mânuță. Aici. Hop, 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 hop. Aici, aici. Acum, ei. Să pui măcar toate casele. Și joacă de bun. Hai să spunem papucii! Hai să spunem papucii, papucii! Da, sigur. De ce nu? Mua. Să te pup aici.